Acum sunt sigur că poate ați mai văzut pe internet și la alți creatori exemplul acesta cu brațul robotic și o să ne ia ochii tuturor, pentru că da, așa arată viitorul roboților pentru casă. Însă ce au încercat cei de la Roborock aici este să pună ce au mai bun într-un singur robot, după care i-au mai pus și brațul acesta OmniGrip. Adică ar trebui să poată să preia aproape orice, cu niște limitări. Poate să preia papuci, poate să preia șosete, poate să preia ghemotoace de hârtie, recunoaște vreo 100 și ceva de obiecte în general, sau poți să te joci tu dacă vrei să le ridici manual. Că asta este un gimmick mai degrabă de petrecere, dacă vrei să-ți impresionezi prietenii. Înainte să mai vorbim însă de partea de robotică, o să revenim puțin la ea, hai totuși să vedem ce obții atunci când cumperi un astfel de Roborock Z70. Încă o dată, cel mai avansat și poate cel mai premiat astfel de robot pe care l-am văzut. Eu, sincer, când l-am văzut lansat la CES, am zis, sigur, l-au adus doar ca să impresioneze. Nu mă așteptam să ajungă la noi pe piață, este deja de vânzare. Ai un link în descriere dacă vrei să-l cumperi, pentru că pe mine m-a surprins cât de ieftin a ajuns un astfel de robot de ultimă generație față de acum câțiva ani, când un robot de top era mai scump de atât. Hai totuși să-i dau folie jos, nu vă dau prețul, vă las linkul, că acest clip va trăi mai mult timp pe internet și prețurile vor evolua. Acum, eu v-am spus că robotul acesta are cea mai nouă tehnologie. În primul rând are și stație de andocare. Toate astea împreună vor rezolva excelent două probleme de bază. Dat cu aspiratorul și dat cu mopul. Și abia după aceea vine partea de supraveghere și brațul robotic. Asta este cea mai freaky chestie pe care am văzut-o azi. Eu nu fac nimic. Remote viewing active. Du-te, mă, de aici! Vai, Lore, ce dezordonată ești! De ce ți-ai lăsat pantofii aici? Și hai să începem în primul rând cu partea de aspirare. Acest robot se poate lăuda cu o putere de absorție de până la 22.000 de pascal. În realitate, poate aspira foarte bine. Deja majoritatea roboților fac bine chestia asta. Ce este diferit aici? Păi poate să o facă peste tot. Hai în primul rând să vedem cum face partea de aspirare, pentru că dacă îl întorc aici, o să vezi că are această rolă care este gândită ca aici la jumătate să lasă firele de păr să intre în interior. Practic are o lamelă din asta de silicon și apoi are o perie și are și un fel de piaptă de felul ăsta. Așa te asiguri în 2025 pe un aspirator robotic că poți strânge orice și curăța orice fel de suprafață. Nu vorbim doar de suprafețe netede, noi le-am testat și pe mochetă și pe gresie. Partea asta, așadar, este responsabilă, vedeți că a și muncit, cu partea de curățat și de aspirat, dar și un pic de periat, de frecat dacă este nevoie. Apoi vine partea din spate cu rolele, care este responsabilă pentru dat cu mopul și curățat murdăria, să zicem așa, mai încăpățânată. Iar la acest capitol, tehnologia de top, ce înseamnă? Nu doar să ai o rolă sau două, ci acele role să înceapă să se miște. Iar rolele pe care le vedeți aici pot să coliseze în lateral. Mop mount removed. Rola asta de mop pe care o vedeți stă pe un braț care și acesta este un braț robotic. Dacă face o mișcare autonomă,
semi-autonomă, este robot. E bine, nu am doar un braț robotic, am și o astfel de extensie în lateral. Și nu este singura chestie care colisează. Mai avem și încă mai avem încă o perie aici, peria aceasta care și ea trebuie să ajungă la colțuri și ce îmi place foarte tare este că atunci când îl duci la stația de încărcare se retrage frumos aici în loc să stea pe exterior. Și acest braț se extinde pentru a acoperi toate colțurile. Pentru că rolele sunt rotunde, robotul e rotund, peria este rotundă, casa ta are colțuri și atunci cum o să le rezolvi? E bine, cei de la Roborock susțin că se duc până la 100% din suprafața pardoselii acoperită de aspirare, periere și apoi dat cu mopul. Putere mare de aspirare, două role care vor fi în stare să frece bine cu microfibră pe care le poți schimba la nevoie, însă până să ajungi să le schimbi, aceste mopuri vor fi curățate însă direct în stația de andocare, unde se și descarcă praful și mizeria și toată chestia asta se face automatizat, că de aceea vorbim despre robotizare. Și asta este doar partea de curățare. Dacă tot l-am întors aici, o să vă arăt senzorii responsabili pentru limitele de suprafață. Cu acești senzori, spre exemplu, robotul nostru își dă seama dacă este la limita unor trepte, dacă este la o margine să nu cadă, să nu se rostogolească. Cu toate astea, el este capabil să-și ridice și mopul și să se înalțe până peste obstacole de vreo 4 cm, astfel încât să poată să treacă peste anumite elemente de mobilier. Nu se ridică cel mai sus dintre toate, dar sincer eu nu am întâlnit oameni care să aibă praguri chiar atât de mari peste care să fie nevoie să treacă un astfel de robot cu aceste role, altfel destul de grippy, destul de puternice. Inclusiv rola asta de aici are și ea un sistem prin care are o perie aici foarte discretă ca să nu se încarce cu mizerie. Vezi? E o chestie mică aici, așa ca o microfibră din asta, o mică perie care pur și simplu curăță această rolă. Această atenție la detalii pe acești roboți și nivelul de sofisticare la care au ajuns cei de la Roborock este numărul 1, cred eu, în industrie, nu doar pentru partea robotică, trebuie să spunem chestia asta. Și abia după aceea încep să vină alte chestii de pe lateral. Aici avem sistemul acesta StarSight și este un sistem de navigare prin care robotul face mai multe lucruri. În primul rând se poziționează în spațiu, vede lumea din jurul lui și recunoaște obiecte. O să facă o cartografiere a încăperii. Asta deja o fac aproape toți roboții de la Roborock, însă este necesar să și calculeze distanțe și să recunoască dacă ceva se schimbă, se modifică pentru a ocoli obstacole sau, spre exemplu, atunci când se apropie de locul unde se odihnesc animalele tale de companie, să-și încetinească funcțiile, să facă mai puțină gălăgie și să le ocolească până când vor lipsi din peisaj. Îți vine să crezi, am ajuns la punctul la care roboții recunosc animalele de companie și le ocolesc ca să nu le sperie sau să nu le deranjeze odihna pisicilor și cățeilor tăi. Și asta este doar unul dintre senzori, pentru că, din ce am văzut eu, aici mai este un sistem StarSight pentru asistarea la navigare. Aici sunt conectorii pentru încărcare cu un senzor de proximitate ca să-și dea seama când vine la docking station. Însă aici mai are de asemenea încă un senzor. Eu cred că folosește un sistem cum este cel de pe camere pentru a-și da seama exact unde se află și pe lângă toate chestiile astea, aici unde se află robotul, este mare, pot eu să deschid? Nu pot în poziția asta. Brațul acela robotic, în momentul în care se ridică, are și el la rândul lui încă o cameră acolo sus, pe care poți să o vezi din interiorul aplicației. Remote viewing active. Așadar, brațul devine încă un al doilea unghi pentru camera ta de supraveghere. Prima este aici, a doua este pe braț, în plus mai ai și microfon și difuzor. Deci este și camera de supraveghere, este și camera de patrulare, este și braț robotic și abia după aceea poate fi și aspirator robotic. Ăsta este așadar aspiratorul. Ce ar mai fi important de spus despre el este că a dispărut lidarul de aici de sus pentru că avem brațul robotic și toată poziționarea se face cu aceste camere și acești senzori perimetrali. Și chestia asta face ca tot aspiratorul să aibă undeva la vreo 8 cm pentru a intra pe sub orice fel de piesă de mobilier. Pe sub orice fel de mobilă din Europa o să ajungă fără niciun fel de probleme, pentru că noi de obicei le facem de pe la vreo 10 cm. Hai să zicem 9, așadar ăsta o să intre peste tot.
Foarte important, intră pe dedesubt, sare peste praguri și poate să curețe până la colț. Curățenia, așadar, în primul rând este importantă, este garantată și abia după aceea vine partea de distracție. Dar ce faci după ce dai cu aspiratorul? După aceea o să fie nevoie ca din când în când, teoretic o dată pe săptămână, dacă ai o casă în care se strânge destul de multă mizerie, să vii să golești mai mult țiplă. Sacul din stația de bază. Pentru că în această stație avem în primul rând colectarea mizeriei din aspiratorul nostru robotic, care se află undeva pe aici. În spatele acestui capac cu oglindă pe bune, se află sacul ăsta, care se schimbă și se scoate foarte ușor și aici, dacă e o casă destul de curată, o să țină săptămâni. Dar o casă tipică, ei garantează minimum o săptămână de mizerie adunată într-un astfel de sac. Aici, în partea de jos, o să vină rolele și ce m-a mai plăcut, deși își curăță singur stația de curățare cu apă la 80 de grade și cu aer cald la 55 de grade, la nevoie poți să le desfaci, să le iei bucată cu bucată, nu doar asta, ci și pe asta. Și te poți duce să le speli tu la chiuvetă dacă vrei sau la duș, sau cred eu că poți să pui și în mașina de spălat vase, dacă vrei să fii cu adevărat comod. Pe care o pui la loc aici, asta o pui aici, asta îl pui. Să nu uit, o chestie foarte interesantă. Știi ce chestie asta? Asta este un rezervor de detergent de aproape jumătate de litru, vreo 550 de mililitri, dacă nu greșesc. Nu trebuie să te mai stresezi tu dacă ai pus sau nu detergent, pentru că roboții moderni de curățenie suportă inclusiv detergent în apa aia, pe care, apropo, o vor alimenta în robot înainte să meargă robotul la dat cu mopul, deja preîncălzită. Pentru apă, am mai văzut filmul ăsta, avem un recipient pentru apă curată, aici pui apă rece, pentru că el o să-și încălzească la nevoie, și aici avem un recipient de vreo 5 litri, iar aici avem un recipient pentru apă murdară, dirty. Iar aici este apa rezultată în urma datului cu mopul, dar mai ales al curățării lavetelor, însă și a stației de bază. Cam pe acum te întrebi, cum am ajuns noi aici? Păi am ajuns după ani de zile în care inovația a tot evoluat și cei de la Roborock au vrut să facă evident un show de tehnologie cu acest robot care se poate lăuda cu 5 segmente plus aceste 2 degete. Însă, ce vezi tu aici, brațul ăsta robotic, e mai sofisticat decât pare, nu este doar o jucărie. Dacă te uiți cu atenție, aici este o cameră și are inclusiv un LED. Și camera aceea, spre exemplu, eu pot să o văd de aici din aplicație. Pot să-i văd doar camera frontală, cea de aici. Uite, cam așa. Asta este camera frontală. Și acum mă uit la camera de acolo. Ce-mi place cel mai tare este că am inclusiv un mod manual, pentru că dacă vrei totuși și partea asta de gadget, am putea să facem așa. Privește-mă în ochi. I am your father. Fiecare mișcare a brațului poate fi controlată manual, iar acest grip se poate întoarce pentru a prinde orice fel de obiect. Strânsoarea asta este suficient de puternică încât să prinde obiecte de până la 300 de grame, spun cei de la Roborock, și să le ridice. Glumesc. Simt că strânge destul de serios, dar nu e chiar așa de rău. Să dai norocul. Hai că am dat noroc cu robotul. Am o întrebare pentru tine. Iubești oamenii? O să pornești o invazie? Maybe. Nu ești hotărât? În realitate însă, eu am văzut un filmuleț al lui Jerry Rig. Remote
viewing active. care a reușit să ridice până la 600 de grame. Acum, în realitate, un pantof, o șosetă sau alte obiecte de genul ăsta nu vor depăși această greutate, nu? Ce mi se pare interesant este că acest grip este gândit, chiar dacă este capabil să ridice obiecte, vă spuneam, destul de grele, să nu le strice, să nu le afecteze. Și toată chestia asta e făcută din materiale destul de ușoare, pentru că robotul ăsta trebuie să poată funcționa și să meargă de colo-colo. Faptul că a reușit să pună un braț robotic într-un aspirator robotic de ultimă generație este o realizare importantă. Și eu cred că dacă ești pasionat de robotică, ăsta este un exemplu foarte bun despre cât de departe poți să te duci cu imaginația și să transformi imaginația într-un produs și să pui produsul acela pe piață. Îmi doresc mai mulți roboticieni români care să aibă atât de mult curaj încât să se bată cu o astfel de companie, dacă e posibil. Ok, ți-am arătat că mă pot juca cu brațul robotic de aici din aplicație. Să vedem ce mai putem face din aplicație. Păi, în primul rând, este aplicația standard Roborock, de pe care poți să vezi harta și poți să marchezi tot felul de spații. Poți să-i dai să sorteze obiecte și poate să recunoască, vă spuneam, peste 100 de obiecte, dar poți să marchezi tu anumite obiecte tipice pe care le va vedea sau cabluri pe care să le ocolească. Apoi, poți să îi dai aceleași setări ca la orice alt robot, poți să-i dai ce fel de curățare să facă pe fiecare încăpere, în ce zone să meargă sau să nu meargă, ce program poate să aibă în fiecare zi sau săptămână și poți să îi dai, spre exemplu, cât de puternică să fie aspirarea sau dacă să facă aspirare cu mop și așa mai departe. Toate lucrurile astea sunt deja obișnuite, le-am mai văzut și pe alți roboți de la Roborock, dar acum sunt aici. Ce mai este nou în plus? Asta se încarcă cu vreo 40% mai repede, în 2 ore și jumătate se încarcă complet și după aceea poate să plece din nou la muncă, în același timp își poate face curățarea mopului de acolo. În rest, aplicația este destul de ușor și de folosit și intuitivă. Cei de la Roborock cred eu că în momentul ăsta poate cea mai bună aplicație de astfel de robot de pe piață. Uite, știu, în continuare, poți să alegi să-i dai așa Smart Plan, că poți să-i dai cu AI să-și facă singur programul și o să învețe în funcție de cum i-ai dat până acum, cât de mare e mizeria, cât a lucrat pe acolo să-și facă un program de capul lui. Partea de aspirator cu mop și aici, uite, suction power pe 4 trepte, câtă apă și de câte ori să facă trecerea respectivă. Spre exemplu, poți să-i dai o rută standard, dar din câte am observat, poți să-i dai inclusiv în perpendicular, dacă mizeria e mai dură, să facă niște treceri în perpendicular și să insiste mai mult. Vac and mop este, din punctul meu de vedere, chestia pe care poți să o faci o dată pe zi sau la 2 zile în funcție de cât de curat vrei să ții, însă dacă nu e nevoie, faci doar mop. Sau dacă nu, faci doar vacuum și tot așa poți să stabilești de câte ori vrei tu sau poți să-ți faci un program extrem de precis în funcție de cum vrei tu să se întâmple dacă ești atât de atent la detalii sau pur și simplu îl lași cu acest Smart Plan, îi dai play și își face treaba. Și cred eu că pe măsură ce avansăm, combinația asta dintre un robot foarte puternic, eficient, cu o stație de bază și cu inteligență artificială, un pic de AI și învățare, eu cred că ne va duce la punctul la care nu mai trebuie să-i spui tu care sunt camerele și ce să facă, pur și simplu o să o facă el. Deja face o grămadă de chestii singur, își reglează singur cât de puternic trage aspiratorul, cât de multă apă să dea, cât de intensă trebuie să fie curățarea, apoi își golește și își curăță singur mopul când este murdar și își dozează singur detergentul din recipientul pe care ți l-am arătat acolo. Pentru asta vei da o căciulă mare de bani în 2025 dacă îți dorești cel mai avansat robot de curățare pe care l-am văzut vreodată. Dar am rețineri din ce în ce mai serioase să-i spun robot aspirator pentru că nu mai face doar muncă de aspirare. Acesta nu mai este doar un aspirator. Acesta este un robot înainte de orice, care este capabil de mult mai mult decât curățare. Ce părere ai? Oamenii sunt mai importanți decât roboții? Te-am întrebat dacă oamenii sunt mai importanți decât roboții. Nu vrei să-mi zici eu? Nu? E nehotărât. Ar trebui ca oamenilor să le fie frică de voi? Remote viewing active. E nehotărât. Totuși, sunt oamenii mai importanți? Face și supraveghere, dar face și divertisment. Și la nevoie este în stare să facă și niște acțiuni în lumea concretă. Ne apropiem de momentul când o să putem spune că ăsta face și clătite. Asta mă întreabă oamenii de când au apărut smartphone-urile. Ok, a mai apărut încă o chestie. Dacă clătite face? Ei bine, nu face clătite, dar ridică pantofi de pe jos. Și îi duce la locul lor sau îi aruncă la gunoi.
tu hotărăști. Acesta este Roborock Z70 și sper că acest review să-ți fi dat un pic de inspirație. Decide tu dacă ți este de folos și dacă vrei așa ceva în casa ta. Dacă vrei să afli prețul actualizat încă o dată, mergi mai jos în descriere. Eu sunt foarte surprins cât de repede coboară prețul la roboții de top. Că nu vorbim de un robot de buget aici, din aia am mai testat și vom mai testa. Sunt o mulțime de roboți pe piață și facem mult mai multe review-uri de astfel de roboți decât de telefoane în 2025. Dacă vă sunt folositoare, nu uitați să dați cu like. Dați un share să vadă și un prieten care are casa vraiște. Abonați-vă dacă n-ați făcut-o deja și dacă sunteți membri, aveți toată recunoștința noastră. Nu ești încă membru? Apasă pe join sau alătură-te sub acest clip și susține-ne cu abonamentul tău lunar. Iar noi te susținem cu review-uri independente în care spunem ce ne trece prin cap și mai facem și câte o prostie din când în când. Iar până data viitoare, să vă fie numai bine!